Salutare băieți și fete, puneți mâna pe lepete. Suntem la un nou episod din Gaster Vegas. Acest episod o să fie puțin mai lung, poate mai scurt, depinde când ajungem mama cu tata acasă. Mai ales că sunt la țară. Au plecat la oraș să cumpere ce cumpără. Sunt și eu aici pe Gaster Vegas, măi, ceacanăilor. Uite ceacanăi ăștia trei. Ăsta din față cu shotgun-ul în mână sunt eu. Nu știu, da, eu sunt. Da, și voi. Și poliția să teme de ei. Că sunt trei. Dar încă o bombă i-a fost. Deci nu-i puțin mai încet. Băi băieților, dacă vreți, hai să ne jucăm împreună. Vă recomand, se numește Gaster Vegas, vă mai spun